Știți că s-a lucrat foarte, foarte mult. Grupul de inițiatori, format din, când m-am ocupat încă de la început și am fost chiar primul inițiator de aici, Jurel Arcaș, Eugen Teodorovici, Sorin Bota, Leonardo Badea și Alexandru Veic. Sunt senator de Sălaș din partea UDMR-ului. Ultimul. Foarte mult de lucru, este o lege deosebit de importantă pe lângă toate asociațiile și oamenii de afaceri și absolut toți transportatorii, foarte multe persoane fizice și bine sunt afectate, deci toți deținătorii de autovehicule. Sunt schimbări majore, sunt schimbări care mulți ne-au acuzat că le facem în favoarea asiguraților și îi terminăm pe asiguratori, dar să știți că s-a avut un echilibru și tot timpul și cu SARU și cu ASF-ul și cu reprezentanță și inclusiv a victimelor din accidente și absolut toată lumea s-a ținut cont. Este o lege foarte, destul de mare, dar eu cred că simplifică lucrurile și le clarifică mai ales și prin modul cum se va calcula prima și prin termenul la care se pot încheia aceste asigurări, care încep de la o lună de data aceasta până la 12 luni, care se pot plăti și în rate. Sunt o serie de noutăți care o să le prezentăm și o să lege care o să vedeți la dezbatere, intră pe rol. Noi vrem să o, până la vacanța de vară să treacă de Senat și în toamnă să treacă și de Camera Deputaților ca să poată aplica începând cu anul următor noul sistem și de calcul a primei de asigurare și toate condițiile de asigurare și mă refer la asigurarea obligatorie. De-aia eu sunt chiar mândru că pornește, să spunem așa, de aici, de la noi, din Medeaș, un lucru foarte bun care va ajunge și va fi în beneficiu întregii țări. Este o muncă de parlamentar. Cred că asta trebuie să facă parlamentarul. Multă lume ne confundă că trebuie să ne ocupăm de poduri și podețe și am văzut în ultimul timp tot felul de acuzații că guvernul Ponta, am ajuns și guvernele să se ocupe, nu au vrut să asfalteze nu știu ce stradă Sibiului sau Aurel Vlaicu. În această perioadă, fiindcă vă spuneam la început că sunt foarte, toată lumea e ocupată cu problema campaniei, am ajuns să umblu și eu din casă în casă și multă lume mi-a spus și acest lucru și chiar eu vreau să o lămurim că nu, niciun guvern și niciun parlamentar nu are sarcina sau obligația să asfalteze o stradă dintr-un oraș, nu contează că e Medeașul sau că e altceva. Și ar fi păcat și când se ocupă unii să folosească acest lucru în campanie, este un lucru care totală dezinformare a oamenilor.